Mulțumesc pentru invitație. E întotdeauna o bucurie pentru mine să particip la zilele poeziei Iustin Panța, de care mă leagă amintiri dragi și oameni frumoși. O să citesc 4 poezii. Povești pentru pitici. Din când în când, forul interior începe să răsune. Încălțată în bocancii umbrei mari, umbra mică știrșie picioarele subțiri și steagul prinde a se legăna în ecou. Spinarea ca o virgulă se preschimbă dibaci în semnul exclamării, plutind deasupra chipiurilor, orice voce care nu spune nimic are nevoie de o coroană, niște urechi prinse cu forța în rând, să trăiți. Euforia de piedestal, care nu emană mai mult de jumătate de oră nici măcar din talpa bocancilor lui, brodând stele verzi pe pânza din ochii împăienjeniți. O inimă se legăna și-a mai venit încă o inimă și tot așa. Simpla prezență. Mândre și nobile mucegaiuri pe altarele patriei, cele rele să se adune, cele bune să se spele, cei în minciune într-o mână de ajutor. Omul sfințește soclul șefului, cine se scoală de dimineață se trezește cu aripile tăiate, lauda de sine e o școală în sine. După război, multe glasuri în groapă vitejii. Cum e stăpânul, așa e și sluga. Ce se naște din pisică șobolan? Simpla prezență sau un drug înfipt în inimă, aerul roșu ca de jur împrejurul unei desprinderi peste sufletele încă indecise, pe când o pismă mută se răcorește în culise, lucrând cu eficiență bine premiată la insectarele terorii de birou. Obiecte lucioase, nimic mai îngust, nimic august, logica pe culoarele selenare, ca un somnambul, de cele mai multe ori nu scapă nepedepsită. Deciziile se frământă și dimineața și seara, minte de cocă. Fierea ți se urcă la cap, cuvinte grele, obuze, rău de mare, un râs tâmp din adâncul nemărinimiei fără de prihană. Imaginația ca norma de hrană, ce binecuvântare! Destin după chipul și asemănarea dărilor de seamă. Mestești grătare talpă și te încadrezi în formație. După un timp, dacă creierul nu ți se netezește, îl luăm la pilă. Pentru că să ne fie clar, aici nu e loc de prezervare subtilă. Ordin. Să nu mai crezi, să nu mai vorbești, să nu mai zâmbești, să fii fericită. Scriind în gând poezii graffiti pe bariere cu cartelă, a inventat un nou tip de om invizibil. Se trezește la 5:30, mănâncă la cantină, ascultă continuu până la prânz cântece patriotice și se leapă de desloganuri în fiecare zi, ca o bluză decolorată. Povestea reciclării într-o capitală a molurilor și poluării. Să nu mai crezi. Tu știi mai bine cum arde aripa de furnică degeaba. Tu știi mai bine cum să trăiesc basmele singură, acolo unde e pulsul mai năvalnic. Să nu mai zâmbești. În apropierea prăpăstiilor, curentul, vâltoarea, căderea, să fii fericită. Tu știi mai bine ce nu e un basm, cum îți ascunzi de fiecare dată inima ca într-o carie de căpcăun înfometat, când podea se prăbușește sub scaunul de birou, unde mucegăiesc toate poeziile scrise de zâne în tinerețe. Tu știi mai bine să te prefaci în tine însăți, tocmai când ceremonia te aruncă la mal, o umbră divaghează deasupra ta, prin soarele comemorat, în curtea interioară copii mecanizați rup iarba dintre rosturi. Să nu mai crezi, să nu mai vorbești, să nu mai zâmbești, să fii fericită. Mulțumesc!